Salutare fraților, astăzi o să fac un episod de Brawl Stars. Asta este un episod mai special pentru că am un cont de 4000 de trofee. Eu mai avut un cont de 5300 de trofee cu 3 mitice, dar l-am pierdut. M-a dat un prieten contul ăsta lui, el o să primească un cont de 9000 de trofee. Deci hai să începem. Deci da. Ready. Nu o să prea știu jucat la trofeele astea, că am mai jucat de o lună și ceva de când m-am terminat contul sau mai mult. Dar o să mă exersez și o să-mi intru înapoi în el. Dăm aici. Îmi cer scuze că nu mai vorbesc, dar unde mă concentrez pe bune. Da. Și apropo, vă mulțumesc enorm pentru suma de... suma de 50 de abonați. Știu că încă n-am făcut 50 de abonați, dar prea mult mai întreabă 2 abonați și fac. Deci vă mulțumesc un pic mai repede. Când m-am apucat de YouTube, nu mă așteptam să fac 50 de abonați. Mă așteptam încolo 20, poate nici atât. Dar dacă văd că vă place ceea ce fac, de ce nu? Îmi cer scuze pentru notificări, dar am întrebat pe cineva ceva de un videoclip și am îmi răspunde. Să pun și eu o bară de aici la videoclip. Asta e RIP. Minus 4 trofee. Yay! V-am spus că nu mai știu juca. Hai, vedere. Aici îți dăm ready. Nu știu cât de lung o să fie acest episod. Nu vreau să fie ca la de 11 minute. În niciun caz. Gata, ready. Da, nu știu. Am făcut doar preocupat de fel, lasă să mă faci. Ready. Aici. Amudăm, hai și cădem 1v1. Să vedem cine e mai pro. Trebuie și mai înveți asta. Gen greu, nu suport gen greu. Bă, joc orice. Dar dacă joc BAM, PHS, Brawl Ball, Big Game, etc. 1v1, ha. 1v1. Știu cu cine să joc 1v1. Ce? Că l-am bătut, am făcut un pariu și m-a dat un cont pentru o oră. Și l-am bătut cu Jessie de 2 ori. A fost pariu, știți? Și vedem cine e mai pro. Dăm aici. Hai, mamă, ce e de treabă. Parcă te-a înăprit eu. Măcar m-am folosit hiturile. Bă, nu. Bea, mă. Fuck. Pe locul. Asta, ok. Și vedem cum joacă el. Asta e un episod un pic mai normal. Cam genul ăsta mă joc pe Brawl Stars, cam asta fac eu când mă joc Brawl Stars și nu filmez. Și eu aș vrea-o pe maxi foarte pe.
eu am, stai, câte conturi am eu? Cu asta am 4 conturi. Bine, am unul de 200 de trofee, care nu prea mă joc, am unul de 2100 de trofee cu o epică și 2 miti și mai am unul de 2300 de trofee cu nicio epică, nicio mitică. Scuze-mă de mare, asta a ajuns din greșeală. A, râde. Bine că n-am pus pe pari. Băi, aici, e aici. Dai, băi, aici, bă. Nu știu nici să blochează. În spate. Da, habar nu am ce s-a întâmplat. Da, 6 minute. Am o să nici nu mai am videoclip, dar nu știu ce s-a întâmplat înainte. Stai și zic, opresc videoclipul. Opresc videoclipul. Deci da, cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și clopoțel ca să primiți notificări de fiecare dată când postez. Deci da, salutare!